Bună ziua toată lumea, bine ați venit la un nou video pe acest canal. Suntem aici cu I'm So Young XP și Bahui. Astăzi facem Sky Tower-ul. Hai, let's go. Let's take you on this beautiful journey on completing the fucking Sky Tower again and again. Because Sky Tower is one of the hardest levels yet in the game. It's an extreme demon barely verified by Dorami. Excuse me, Dormai. Bă, nu mai dai expose, că dacă termin nivelul și ies din nivel, o să vadă că e normal. Mă! Oh, no. Guys, that's Romania, by the way. Ia, let's go! Drop! Nu cred așa ceva. Bușteni peste tot. Nu suport nimic. Bă, deci mă scuzați, acum refac. Da, hai Cristi, fă clap step-ul că ai 96%. Bă, dar de ce ăla e în sync cu flăcări? Adică Fire Aura e mult mai greu și e hard. Ce e insane cu flăcări? Ăsta, nivelul ăla de faci tu, vârf. Căcatul ăsta. Da, nu știu, deci Fire Aura încă nu l-am trecut, by the way. Și e hard. Când ai fost atât de stresat și de frustrat încât ai distrat. Și am făcut 64%. Păi bă, am trecut de duale, am trecut de tot și am murit la o zene. Am ajuns la drop. Un pic de putu gram, mătii. Vă rog, dați un follow. Haide, focus mod. Haide, hai! 70! Bă, nu dați click prea repede, băi, slabilor, să știți de la mine asta, că ați văzut și acum. Să nu dați click prea repede, că muriți, ca Nicolai. Nicolai! Hai! Hai, de data asta chiar îl fac pe tine chestia. Hai, să o iau. A venit dropul, yay! Deci un pic de straight fly, pe urmă încă două, mă duc un pic în sus. Am partea asta de căcat, pe urmă o zene. Wait! Îl termin! Sper. Am murit. 91%. Băi, nu stați cu copilul ăsta. Bă, răducule, când vreodată să faci 91%? Bă, mă apropii măcar. Bă, am făcut 91%. Să nu faci 83%. Bravo. Mă, într-un fel e mai bine la hard. Cum? Explicăm și mie cum mi-a sărit în sus. De ce în sus? Bă, cât de lung e filmul. Așa, o să mor aici, dar ca să vedeți și voi și admirați lui, frate. Da, bă, am murit lol pentru voi. Câte efecte a pus ăla în Sky Tower, bă. L-a și updatat, că nu era așa. Da, știu, bă, primul coins nu era atât de greu de luat. Acum am încercat pe practice, bă, e imposibil. E prea greu să iei coinsul. Primul coins doar. Bine, al doilea e mai ok, că l-am văzut, dar pe al treilea chiar nu-l văd. Nu știu. Big de street fly, bun, mă duc aici. Nu știu cum am teleportat, am murit. Bă, primul coins de la Sky Tower trebuie
faci și un progres. Da, modul la clapstep. Mă simt lucky. Bă, dacă îl faci e clar. Da, fac clapstep-ul, dar nu fac aura ăla. Bă, dar pe bune am mai mult la clapstep decât la aura și am mai multe atempturi la aura. Asta, bă, nu. Am și atempturile vechi de la clapstep. Doamne, am 1400. Hai, după oricum n-aveți cum să mă întreceți cu teoretic. Am avut cele mai multe din istorie. Doamne. Dar bine, a fost primul gen. Nu te duci tu la un clapstep, nu te duci tu la un lightning road, nu te duci tu la altceva. Omoară-te, puștile, sinuciete. Bagă-ți cuțitul. Apropo, lucrurile, am luat și o Rage Dice, am Scope, am Bubble, am tot ce trebuie. Mai îmi trebuie 5 legendare și gata, am luat tot. Eu dau partea cu durerea mea. Deci 96% clapstep. Bă, epilepsie, nu mai văd nimic. Am terminat. Bravo. Ai o dublă puțin. Yes! Ce? Am terminat un nivel foarte greu, așa că trebuie să mă feliciți. Nu o să fac așa nici când o să iau Harvard-ul. Un nivel, lasă. Vă pup, băieți, sunt zeu, da? Sunt zeu.